Bună dimineața, frați, surori, iubiți prieteni și pentru toți cei ce ascultă această meditație zilnic, vă doresc o nouă zi binecuvântată de Dumnezeu. Pentru astăzi, versetul zilei este din Evanghelia după Luca, capitolul 22 cu versetul 20. Tot astfel, după ce au mâncat, a luat paharul și l-a dat zicând: acest pahar este legământul cel nou făcut în sângele meu, care se varsă pentru voi. Amin. Este finalul de la Cina Domnului. După ce Domnul Iisus Hristos a luat pâinea, s-a rugat, a împărțit-o, a dat-o ucenicilor cu ceea ce trebuia spus acolo, Domnul Iisus Hristos a luat și paharul. Punctul central al versetului acestuia este noul legământ, legământul încheiat în sângele Domnului Iisus Hristos pentru toți acei care au nevoie să fie iertați de Dumnezeu cel viu și adevărat. Și cine nu are nevoie de această iertare, pentru că, așa cum spuneam, cuvântul lui Dumnezeu, Biblia spune: toți ne-am născut în păcat, toți am păcătuit și toți suntem lipsiți de slava lui Dumnezeu și plata păcatului este moartea. Iată că acum, în săptămâna mare, cu o zi înainte ca acest cuvânt să fie spus la valoarea lui și să se și împlinească, Domnul Iisus Hristos amintește din nou despre acest legământ. Legământul cel nou încheiat în sângele meu. Spunând aceste cuvinte, Domnul Iisus Hristos își asumă rolul de jertfă, așa cum spunea Ioan Botezătorul, mielul lui Dumnezeu care ridică păcatul lumii. Acesta este scopul pentru care Domnul Iisus Hristos a venit în această lume, să ridice păcatul lumii. Și pentru ca Domnul Iisus Hristos pentru ca Dumnezeu să poată ridica păcatul lumii, Domnul Iisus Hristos a trebuit să se aducă pe sine însuși ca jertfă sau să fie adus ca jertfă pentru păcatele omenirii. A îngăduit Dumnezeu lucrul acesta, a îngăduit Dumnezeu ca în această săptămână, 2 zile mai înainte, cum ar veni, Domnul Iisus Hristos să fie crucificat, răstignit, atârnat pe cruce, între cer și pământ, sângele lui să curgă și astfel plata pentru păcatele noastre să fie adusă la îndeplinire și oamenii să poată fi eliberați de păcat, oamenii să poată intra în legământ cu Dumnezeu. Al doilea lucru important pe care îl spune versetul acesta este faptul că, pe lângă faptul că Domnul Iisus Hristos a adus ca jertfă, există un legământ nou încheiat în sângele Lui. Jertfa Domnului Iisus Hristos, dacă vreți, este poarta de intrare, este parafa prin care omul intră în împărăția lui Dumnezeu. Oamenii au impresia că iertarea de păcate este o treabă care privește strict biserica, ierarhii bisericii și omul se duce, are de-a face cu biserica, cu ierarhii bisericii, cu sfinții și așa mai departe și problema păcatelor se rezolvă, nu? Problema păcatelor se rezolvă datorită jertfei Domnului Iisus Hristos, datorită sângelui vărsat. Problema păcatelor se rezolvă dacă omul intră în legământ cu Dumnezeu. Dumnezeu îi oferă posibilitatea ca să dialogueze, posibilitatea ca omul să vină înaintea lui Dumnezeu, omul să-și recunoască păcatul, să se pocăiască și apoi, în baza jertfei Domnului Iisus Hristos, intră în acest legământ, în această înțelegere, în acest contract cu Dumnezeu, se schimbă modul de viață, se schimbă întreaga perspectivă pe care omul o are. Până aici, firea pământească, acționată de păcat, a fost aceea care a condus și tendința omului era către rău. Acum lucrurile s-au schimbat. Dumnezeu este Cel care preia cârma vieții. Firea pământească este aceea care trebuie dată la o parte, pusă pe cruce în fiecare zi și răstignită. Și omul cel nou, care crește în asemănarea Domnului Iisus Hristos, trebuie să se dezvolte, trebuie să crească și viața omului se schimbă. Asta înseamnă să fii în legământ cu Dumnezeu.
Asta înseamnă să crezi în Dumnezeu, să te pocăiești și de aici încolo să începi să trăiești viața creștină alături de Dumnezeu în fiecare zi. Toate acestea sunt posibile datorită jertfei Domnului Iisus Hristos, datorită sângelui vărsat pentru fiecare dintre noi și datorită faptului că există această posibilitate să intri în legământ cu Dumnezeu, să trăiești de aici încolo împreună cu Dumnezeu, să te subordonezi lui Dumnezeu, să-L asculți pe Dumnezeu și astfel Dumnezeu să poată purta de grijă de orice se întâmplă în viața ta, să poată purta de grijă de trecut pe care îl iartă, de prezent pe care ți-l dă, un prezent binecuvântat, alături de el, să poarte de grijă de viitor. Și în viitor, spune Apostolul Ioan, vom fi ca el, pentru că îl vom vedea așa cum este. Iată ce înseamnă jertfa Domnului Iisus. Iată ce înseamnă să ai păcatele iertate. Iată ce înseamnă noua perspectivă pe care o primești. În momentul în care te subordonezi lui Dumnezeu și îl asculți pe Dumnezeu, de ce a venit Domnul Iisus Hristos în această lume? Pentru ca tot ce mi-am spus până acum să fie valabil pentru fiecare om. Lucrul acesta este valabil pentru mine, este valabil pentru cei mai mulți dintre dumneavoastră și este valabil și pentru cei care încă nu ați crezut în Dumnezeu, nu v-ați pocăit și nu v-ați deschis viața pentru Dumnezeu cel viu și adevărat. Și pentru dumneavoastră este valabil lucrul acesta. E săptămâna mare. E săptămâna în care ne gândim că ceea ce a făcut Domnul Iisus, jertfa, este fundamentul relației noastre cu Dumnezeu. Și de aici încolo, datorită acestei jertfe, putem începe să construim împreună cu Dumnezeu. Putem să fim conlucrători împreună cu Dumnezeu și asta vrea Dumnezeu de la fiecare dintre noi. De aceea, în săptămâna aceasta mare și în timpul acesta, cât încă suntem acasă cu familiile noastre, mă rog să beneficiem de timpul acesta de liniște, să citim Cuvântul lui Dumnezeu, să facem calm, în liniște, cu răbdare, să înțelegem Cuvântul lui Dumnezeu și acest Cuvânt al lui Dumnezeu să-și facă lucrarea, să ne schimbe viața, să ne crească, să ne maturizeze din punct de vedere spiritual, să ne dea înștiințări sănătoase, pe baza cărora să ne trăim viața într-un mod plăcut înaintea lui Dumnezeu. Ne rugăm ca Domnul să binecuvinteze pe cei care sunt bolnavi de COVID dintre frații noștri și nu numai, Domnul să se arate tuturor celor care caută și care au nevoie de El și Domnul să dea mântuire pe scară largă în toată lumea. Domnul să susțină biserica în persecuție și Domnul să binecuvinteze și bisericile a căror mărturie a scăzut, s-a răcit, să le ajute să fie din nou plină de o mărturie bună înaintea lui Dumnezeu. Tatăl nostru care ești în ceruri, mulțumim frumos pentru Domnul Iisus Hristos, care a venit să se aducă jertfă pentru fiecare dintre noi. Mulțumim pentru mântuirea pe care ne-ai dat-o în dar și mulțumim pentru toate beneficiile acestei mântuiri pe care le primim în fiecare zi în viețile noastre. Ajută-ne să rămânem lângă Tine, credincioși, ajută-ne să rămânem lângă Tine, gata să ascultăm de voia Ta și să împlinim voia Ta în viețile noastre. Binecuvintează, Doamne, familiile care trec prin momente grele, binecuvintează familiile care au pierdut pe cineva drag, binecuvintează pe frații și surorile noastre care sunt în spital infectați cu coronavirus și te le îndar viața, o Doamne, pentru că numai Tu poți face lucrul acesta, dar binecuvintează lumea întreagă, pe sărac, pe orfan, pe văduvă, pe cei deznădăjduiți, pe cei care nu-și mai pot duce zilele de pe o zi pe alta, pe cei aflați în lipsă, pe cei privați de libertate. Doamne, fii alături de ei, dă-le Tu speranță și prezența Ta, să le aducă în mintea lor această perspectivă. Tu poți schimba lucrurile în bine pentru fiecare dintre ei. Întărește bisericile în mărturia Ta, susține-i pe cei care merg prin persecuții, întărește pe cei care sunt în libertate și ajută-i să nu dea cu piciorul la lucrul acesta și ajută-ne pe toți, Doamne, să rămânem în harul Tău, în prezența Ta, în legământul pe care l-am încheiat cu Tine. Dă-ne, Doamne, o săptămână binecuvântată și pregătește-ne pentru sărbătoarea care stă înaintea noastră. Am vrea, o Doamne, să ne bucurăm de învierea Domnului Iisus și am vrea ca la rândul nostru, când va veni ziua aceea, și noi să fim înviați și să fim în ceata Sfinților. Mulțumim că Tu lucrezi,
te slăvim și te glorificăm în numele Fiului Tău. Amin.